Salutare lume! În acest videoclip am să modific acest amplificator. Amplificatorul ăsta l-am mai modificat și în trecut, doar că acum am pus mâna pe niște piese mai bune și acum o să am mai mult de lucru la el din cauza că sunt multe piese de schimbat prin el și nu numai piesele, ci și transformatorul. Modificarea asta o fac pentru a obține o leacă mai multă putere și un timp de răspuns mai rapid. Am ales să modific acest amplificator din cauza că are intrare de tip GFET și DC offset. Astea sunt piesele pe care vreau să le pun la acest amplificator. Așa, prima dată am să încep cu transformatorul. Transformatorul ăsta este un pic mai mare ca ălalt și dezvoltă o putere mai mare. Așa, tensiunea este aceeași. Mă refer la tensiunea pe etajul final, doar că avantajul la acest transformator este că am o ieșire secundară de 2 ori 18V curent alternativ. Deci este tensiune simetrică și face parte dintr-o altă înfășurare. Tensiunea asta am să o folosesc pentru stabilizatoarele care alimentează circuitele operaționale care corectează offset-ul și alimentarea pe GFET. Aici sunt tranzistorii ăștia. Ăștia sunt tranzistorii pe care am să-i plantez în amplificator. Sunt niște tranzistori care au o putere de 125W pe capsulă și lucrează la o frecvență de 60 de MHz, adică asta e frecvența maximă. Ăștia sunt tranzistorii pe care am să-i pun în etajul VAS. Sunt niște tranzistori care lucrează la frecvență de 200 de MHz. Și au o capacitate parazită foarte mică, adică mai mică decât ce este acum în amplificatorul ăsta. Astea sunt rezistențele pe care vreau să le folosesc în emitori. Înainte, de fapt, el acum are rezistențele de 0,47, fiind numai o singură pereche, acum am să-i pun astea de 0,1. Oricum am să mai schimb și alte piese prin el, deci nu numai astea, dar astea o să vă arăt pe parcurs. Asta este schema acestui amplificator. Deci se poate vedea că are doar o singură pereche de finali, dar eu pot să-i pun două perechi deoarece pe cablaj și pe radiator există deja găurile făcute și locul de prindere, la fel și pentru rezistențele de wataj. Aici se poate vedea curentul de mers în gol, se poate vedea aici și etajul VAS, așa. De exemplu, eu vreau să schimb tranzistorul ăsta de jos de aici și ăștia doi de sus. Aici unde e oglinda de curent o să rămână tot așa. Aici văd că are Q503. Aici partea de jos Q503. Deci Q503 și 506 este 2SC1845, ceea ce este o alegere foarte bună. Și oglinda de curent, deci este Q507. Deci 2SA 1015 GR, deci ceea ce este foarte bun. Nu prea am ce să modific în partea asta decât să măsor să văd dacă factorul beta este identic, ca să nu am probleme de offset. Aici am observat că este echipat cu operaționalele 4558DX. Chestia e că eu am pe stoc alte operaționale, am 4560DX. Un integrat l-am scos de la amplificatorul ăla Technics și unul l-am aici pe etajul Phono și am să-i pun pe ăștia doi. Aici pe placă se poate vedea că are rezistențele astea de wataj de 390 pe care am să le scot din circuit. Aici are și condensatorul de 100 de micro, chiar după rezistență. Aici am să pun, adică am să las lipsă și am să vin cu firele direct din punte, adică de pe înfășurarea transformatorului. Aici iar e ceva foarte important de reținut pentru finale care vreau să-i pun, este că aici se poate vedea că are condensatorul ăsta de, să spun așa, de 0,1, este un condensator de 100 de nano, așa, care este pus în paralel cu rezistența de 220 de ohmi. Așa, deci este pus pe etajul drive. Condensatorul ăsta este neapărat eficient aici din cauza că acest condensator protejează de acele oscilații și e posibil să ajung să trebuiască să măresc
capacitatea acestui condensator. Oscilațiile am să le măsor pe osciloscop și am să folosesc funcția FFT. Și acum am să desfac amplificatorul ca să vedeți și voi cam ce este înăuntru și cam ce am modificat eu așa între timp, ca să spun așa. Acum am desfăcut tot amplificatorul, adică mai exact capacele, și am să vă arăt tranzistorii ăștia de aici. Ăștia sunt niște tranzistori tot pe 120 de W cât aveau și ăia dinainte, doar că tranzistorii ăștia final lucrează la 50 de MHz și au o capacitate parazită de 200 de picofarați, ca să spun așa. Acum am scos niște tranzistori, am scos tranzistorii de la oglinda de curent. Uitați aici, deci ăștia sunt GR-urile astea, 10-15 sunt niște tranzistoare low noise. La fel și tranzistoarele astea 1845, tot la fel sunt niște tranzistoare low noise. Și i-am împerecheat deja, i-am pus pe aparatul ăsta, pe tester, și am căutat mai mulți pentru că mai am și alții, nu numai ăștia. Deci cam așa este. Deja i-am împerecheat, ca să spun așa, deci diferența între ei este undeva de 5, ca să spun, în factor beta. La fel și ăștia de aici, ăștia soleacă mai mari undeva la 240, ăștia soleacă mai mici la 229, ca să spun așa. A trebuit să scoși tranzistorii din etajul vas, ăia care îți primi, știți și voi. I-am dezlipit de aici și i-am comparat ca să îi pot împerechea pe ăștia din cauza că sunt la fel. Așa, tranzistorii ăștia de aici am să-i montez chiar acum, pentru că nu vreau să-i pun tot pe ăștia înapoi, am să-i pun pe ăștia. Așa, am umblat la etajul fono și am scos operaționalul, să spun așa, uitați, deci operaționalele astea am să le montez chiar acum după ce montez tranzistorii ăștia. Acum am făcut primele modificări aici la tranzistor, deci am schimbat tranzistorii ăștia de stabilizare și am pus pe ăștia de aici pe care vedeți acum. Așa. Am schimbat și ăștia doi tranzistori de aici, din etajul vas. Ăsta cu tranzistorii 2 ESA 1123. Am pus și operaționalele astea pentru DC offset. Așa se poate vedea. Acum se poate vedea aici, deci am dat drumul la semnal, am să dau volumul mai tare. Așa. Ajung frumos pe la 5 și ceva. Deci cam asta e viteza, dar ca să vă spun așa, deci el are viteza asta mai mult din cauza corecției de ton, deci există o problemă la corecția de ton. Deci, de exemplu, dacă dau în altele mai tare, începe să scadă, ceea ce nu trebuia să se întâmple. Și dacă umblu la bas, să dau basul mai încetul, să spun așa, deci dacă dau potențiometrul de bas într-o anumită poziție, câștigul crește, deci se poate vedea. Cam ăsta e câștigul. Așa că am să caut să rezolv problema corecției de ton și pe urmă am să merg mai departe și cu etajul de amplificare. Cam așa arată partea din față după ce am dat masca jos. Deci are bureții ăștia. Eu acum trebuie să desfac partea asta de aici, așa, și asta de deasupra. Acum, după ce am desfăcut bordul de la stație, uitați aici corecția de ton. Deci cam așa arată, oricum nu prea am ce să-i fac din cauza că problema acesteia vine din lipsa unui etaj de preamplificare. Deci dacă ar fi să redau semnalul direct pe intrare, cum ar veni, acesta nu este amplificat și va fi automat încetinit de către corecții și toate cele. Așa că dacă ar fi să modific etajul ăsta fono și să-l transform într-un etaj de preamplificare cu operațional, atunci problema ar trebui să se rezolve oricum. Până la urmă am ales să introduc semnalul din generator direct în intrare, doar că a trebuit să folosesc un condensator de 2,2 micro. Așa. Semnalul este de 1 kHz, 20 de mV peak to peak. Semnalul pe ieșire după amplificare arată cam așa. Uitați și timpul de răspuns. Deci asta este timpul de răspuns real al amplificatorului.
Așa, deci sonda am pus-o aici pe rezistență, adică pe ieșire, dar nu am conectat nicio sarcină momentan. Acum am cuplat și rezistența de sarcină. Așa, am să-l activez din butonul ăsta. Așa, deci ca să fiți atenți, uitați și voi cum se schimbă. Deci acum e activat, acum îl dezactivez, acum iar îl activez. Vedeți numai o leacă acolo, o țără să modifică unda sinusoidală, să spun așa, dar timpul de răspuns rămâne cam același. Acum în testul cu rezistența asta conectată, am să merg, să spun așa, la un volum mai mare de semnal. Deci acum au pornit așa cum îl vedeți, am să ridic semnalul, amplitudinea mai exact. Și am să merg până la 20, hai să zic că e bun și 19, oricum el poate până la 24. Așa, deci asta este timpul de răspuns, ca să spun așa. Nu am să las prea mult timp, oricum chestia e că se încălzește și rezistența, deja frige. Radiatorul e călduț. Deci, acum următoarea fază o să fie că am să schimb tranzistorii ăștia de aici, ăștia din etajul VAS, care v-am spus și mai înainte. Am să-i pun pe ăștia deoarece au capacitatea aparentă mai mică. Acum am schimbat tranzistorii din etajul VAS. Ăștia sunt tranzistorii care au fost pe placă. Acum am să-i dau drumul la semnal. Uitați aici, deci acum este cum ar veni semnalul în gol. Uitați și performanța. Acum dacă îl trec pe sarcină, unda arată cam așa, deci acum am trecut pe sarcină. Să zic că am crescut la nivelul ăsta, unda arată cam așa. Deci cam astea sunt performanțele. Acum după testul ăsta am să schimb și etajul driver, am să pun tranzistorii ăștia. Tranzistorii ăștia au o capacitate de 9 picofarads față de ceilalți pe care am căutat pe internet și ei au 15 picofarads. Acum am schimbat și tranzistorii ăștia de aici, ăștia driver. Uitați cei care au fost înainte, deci ăștia sunt. Așa. Deci ăștia au o capacitate parazită de 15 picofarads față de ăștia la care au capacitatea parazită de 9 picofarads. Acum am să-i dau drumul la semnal. Așa. Am să-l dau mai tare. Cam așa funcționează, văd că se prezintă bine. Acum să-l dau pe test de sinus. După părerea mea, văd că arată bine. Radiatorul e călduț. Deci, na, cam asta e. Până la urmă am scos și transformatorul, deci cam așa arată zona asta. Deci cam așa arată diodele. Ăștia sunt condensatorii. Acum să vedeți și transformatorul. Uitați-l aici, deci comparativ cu ăsta, deci ăsta este mult mai mare. Deci poate vedea. L-am pus puțin pe poziția așa să văd cam cum vine. Oricum plăcuțile astea mă încurcă așa că am să le scot afară. În rest văd că nu încurcă nicăieri, ca să zic așa. Aici jos unde cade talpa asta trebuie să dau 4 găuri. Se poate vedea că iese în afară. Cam așa. La fel și în spate. Tot la fel. Până la urmă am montat și transformatorul ăsta aici înăuntru. Așa, a trebuit să dau găuri în talpa de la transformator ca să-l pot prinde cu șuruburile tot acolo unde a fost prins și cel vechi. Deci o ieși cam așa, după cum îl puteți vedea acolo jos, deci se poate vedea. Așa la fel și aici în spate, tot la fel, deci în toate părțile. Tensiunea de alimentare este un pic mai mare pe curent continuu, deci este cam cu 2 V, are undeva la
2 ori 55 de volți, ca să spun așa. Puntea asta redresoare am pus-o cu firele astea ca să alimentez partea asta de stabilizare și care este de 2 ori 21 de volți. Așa, deci asta alimentează operaționalele, gifeturile, partea de fonul, ca să spun așa. Acum am să-l pornesc. Și a pornit. Acum au cuplat, deci s-au aprins becurile astea. Acum am să arăt pe osciloscop ca să vedeți și voi cam ce diferență este cu transformatorul ăsta. Am să-i dau drumul la semnal, deci cam așa arată unda sinusoidală, am să dau pe pătrat. Se pare că timpul de răspuns este același, oricum este cuplată și rezistența de putere, tot asta de 4 ohmi. Acum am să ridic semnalul, așa. Deci poate vedea că ajunge la 25 de volți sinus curat, ca să spun așa. Și dacă îl dau mai încet, să zic la 20 și 21 de volți și îl dau pe pătrat, cam așa arată pe pătrat, uitați și timpul de răspuns. Da, deci, da, cam așa arată test. Acum am setat osciloscopul pe funcția FFT, așa, și am setat și generatorul de semnal pe 5 kHz. Așa, și acum am să-i dau drumul la semnal. Așa, deci după cum se poate vedea, s-a ridicat aici în capăt o leacă linia asta și în rest văd că nu mai apare nimic. Așa, deci se pare că nu există oscilații. Dacă ar fi să-l dau pe semnal pătrat, acum mi-arată așa, vedeți? Deci dacă îl dau pe sinus, mi-arată așa. Ceea ce înseamnă că nu am armonice sau alte chestii nedorite, ca să spun așa. Asta înseamnă că condensatorul ăla de 100 de nano se descurcă, adică compensează destul de bine. Acum dacă mă mut cu frecvența pe, să zic așa, pe 12, 15, acum îl dau pe 15, să zic așa, aici s-o mai modificat o leacă, dar văd că tot nu apar alte zgomote, ca să spun așa. Acum am să ridic semnalul, deci poate vedea aici jos cum crește și mă duc tot mai sus. Deci poate vedea că nu există oscilații nici pe partea asta. Chiar și dacă îl dau pe pătrat nu apar oscilații. Așa, deci, da, cam ăsta e testul, ca să spun. Până la urmă am lipit pe placă toți tranzistorii, deci cam așa arată. Oricum am testat deja chestia asta, dar am să testez ca să vă arăt și vouă. Deci cam așa arată tot. Așa, am pus și rezistențele alea de 0,1. Așa am reglat biasul la 2 mV, 2 spre 3, ca să spun așa. Ei din încălzit se încălzesc, dar foarte puțin, deci nu se încălzesc mult. Radiatorul este la temperatura camerei, ca să spun așa, poate o leacă mai cald. Cu aparatul de măsură am măsurat fiecare rezistență de wataj în paralel ca să văd dacă există tensiune pe fiecare în parte, așa că există, deci fiecare emitor are aproape 3 mV sau cât am setat eu offset-ul, să spun așa. Am făcut matching-ul ăla între tranzistori. A fost o chestie că o trebuie să schimb tranzistorul ăsta de aici cu ăsta de aici între ei, din cauza că unul îmi dădea, cum să spun eu, mai mulți milivolți pe emitor decât celălalt, așa că i-am schimbat între ei din cauza că aceeași treabă aveam și pe canalul ăsta. În rest, tranzistorii ăștia i-am lăsat așa din cauza că pe emitor au exact aceeași tensiune, ca să spun. Ar merge reglat offset-ul chiar mai sus, doar că ar trebui ca rezistențele alea de 4,7 ohm să le schimb cu niște semi-reglabile, ca să le reglez în funcție de ieșirea pe emitor, din cauza că oricum există o diferență aici în circuit și pentru
tipul ăsta cu mai mulți tranzistori finali e nevoie de semireglabil în bază ca să ajustez pe fiecare tranzistor în parte curentul pe emitor, din cauza că tot timpul o să existe diferența, adică pe unul e posibil să fie mai mult și pe celălalt mai puțin. Și de asta, dar în cazul ăsta în care e aici am chiar foarte puțin și diferența este mică, oricum. Am schimbat și tranzistorii ăștia de BIAS și i-am pus 2SC 1845. Acum am conectat osciloscopul și rezistența de 4 ohm și am să vă arăt pe osciloscop cu funcția FFT activată, să vedeți pe spectru cam cum trebuie să arate un amplificator care nu oscilează. Am setat osciloscopul așa pe curent mic din cauza că semnalul am să redau direct aici pe intrare și asta din cauza că corecția de ton îmi atenuează și asta e din cauza că semnalul care intră în corecția de ton nu are condensator de trecere. Practic aceasta este influențată de intrare și la acest amplificator este nevoie de un preamplificator pus înainte ca să funcționeze corect. Așa că de asta am făcut opțiunea asta, așa că am să-i dau drumul la test. Am dat drumul, deci cam așa apare. Așa, aici se vede în colțul ăsta că s-a ridicat o leacă linia asta. Așa, și se vede că nu apare niciun artefact. De obicei, dacă există oscilații, apar mai multe chestii pe aici sau apare așa ca un covor, adică se ridică în sus, ca să spun așa, mai multe frecvențe. Acum am să ridic din generatorul de semnal frecvența, să dau la 20 de kHz. Am dat așa. Acum am să-l dau la 10 kHz. Acum am să setez pe semnal pătrat. Am setat. Acum dacă ridic semnalul, se vede cum arată. Să dau înapoi la 10, deci la 20 cam așa arată. Acum l-am setat pe semnal triunghiular, deci se poate vedea cum arată unda sinusoidală și în spectru. Dacă dau pe 20 de kHz arată cam așa. Și cam așa arată. Acum îl dau înapoi pe sinus și am să activez modul sweep. Deci cam așa arată pe modul sweep, între 1 kHz și 5 kHz. Deci se vede că nu apare nimica, deci nu apare niciun fel de oscilații. Cam așa arată semnalul triunghiular, deci se poate vedea. Deci nu are margini rotunjite, nu are distorsiuni de crossover, se vede. Oricum la fel e și canalul numărul 2, deci n-are rost să mai arăt, oricum tot la fel se comportă. Pe pătrat arată cam așa, ca să spun. Da, deci asta este timpul de răspuns. Acum am să-l pun la testul de sarcină și am să-l duc la valoarea maximă, ca să vedeți și voi cam ce câștig de putere au adus acești finali și transformatorul. Deci cam asta e câștigul de putere. Hai să zic cam așa. Deci asta e semnalul curat. Da, deci, da, cam asta e testul, ca să spun așa. Am schimbat și rezistențele alea de 1 ohm de acolo. Deci se poate vedea. Alea două rezistențe de acolo, înainte au avut rezistențe de 1,5 și acum are de 1. La fel și în partea asta la altă. Aveam opțiunea să folosești finalii ăștia. Sunt niște finali RET, ca să spun așa, de 120 de W pe capsulă. Frecvența lor ajunge undeva la 80 de MHz și au o capacitate parazită de 180 de picofarads. Ar fi fost bun și ăștia, dar eu am preferat să folosesc tranzistorii ăștia deoarece am 4 bucăți, adică 8 bucăți în total.
și rezistențele de 0,1, ca să spun așa. Acum am să fac un test pe muzică, am să pun o melodie fără drepturi de autor, mai exact o melodie din librăria YouTube. Deci cam ăsta e testul, ca să spun așa. Deci cam așa se aude, nu știu cât o să se audă pe microfonul ăsta de pe telefon, dar da. Momentan n-am să mai fac nimic, la acest amplificator am să-l las așa cum este el acum. Oricum se aude destul de bine cu intrarea directă, adică cu corecția de ton, deci nu e nevoie să fac un preamplificator chiar neapărat, adică dacă ar fi să găsesc un mixer sau un preamplificator dedicat, asta ar putea să funcționeze poate chiar mai bine decât dacă ar fi să-i fac eu unul în circuitul lui, din cauza că și amplificatorul ăsta în momentul când îl dai la maxim începe să introducă variații din alea de 100 de Hz, ca să spun așa, deci pe osciloscop pe undă sinusoidală pe modul AC, pe alimentare să zic așa, deci la capacitate maximă ajunge undeva la o valoare de 500 de mV peak to peak, ca să spun așa. Deci aici sus unde am tras a doua alimentare, ca să spun așa, tensiunea este ușor alterată, să zic la 100 de Hz, e undeva la 100 de mV peak to peak și valoarea asta nu se schimbă indiferent de sarcină. După partea de stabilizare, ca să spun așa, și filtraj, nu mai există alternața absolut deloc, ca să spun așa, deci tensiunea stă foarte bine în zona de stabilizare, ceea ce face ca acest transformator să își merite locul în acest amplificator și mai mult pentru înfășurarea aia și nu de putere, pentru că dacă lăsam transformatorul cel vechi nu ar fi fost o diferență chiar așa de mare de putere și cred că tot acolo s-ar fi ajuns. Deci tranzistorii ăștia sunt din seria LAPT, așa, adică este o serie de tranzistori foarte stabili, ca să spun așa. Deci sunt foarte stabili acești tranzistori pe toată plaja de frecvențe. Până la urmă cam ăsta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip destul de curând.